În bucătăria noastră este o zonă de perete între blat și dulapurile suspendate. De regulă, acesta este numit brâu de bucătărie. Cerințele pentru materialul folosit ca brâu de bucătărie sunt rezistența la apă și la temperaturi înalte, rezistența la soluții chimice și la acțiuni mecanice ca zgârieturi și lovituri. Ca material pentru brâu de bucătărie se folosesc cel mai des gresia și faianța, deoarece îndeplinesc toate cerințele tehnice. Dar, ca sfat, este să evităm faianța în format mic. De exemplu, așa ceva. Cel mai bine ar fi de ales gresia în format cât mai mare, pentru că rosturile dintre plăci sunt greu de întreținut curate. Prețul pentru gresie de dimensiuni 1200 x 600 începe de la 300 de lei per metru pătrat. Alt material care poate fi folosit este sticla călită. Ea poate fi de diverse culori sau cu diferite imagini imprimate. Prețul per metru pătrat este de la 1500 de lei. Însă acest tip de brâu în ultima perioadă rar se folosește. Dacă dorim ca brâul de bucătărie să fie din același material ca și blatul, formând un desen uniform, pot doar să vă spun că este o combinație perfectă și arată foarte bine. Pentru ca blatul și brâul să fie din același material, putem folosi compact laminatul, prețul este de 4200 de lei per metru pătrat. Granitul este între 4.000 și 5.000 de lei per metru pătrat. Și ceramica, prețul per metru pătrat este în jur de 2.000 de lei pentru grosimea de 6 mm. În unele cazuri și palul este folosit pentru brâu de bucătărie. Însă recomandarea noastră este să evităm palul din cauza că este un material foarte sensibil la umiditate, iar în zona chiuvetei, peste o perioadă scurtă, palul se va deteriora. Mai sunt și brâuri funcționale care oferă acces datorită mecanismului automatizat sau mecanismului care ascunde în general zona de lucru. Aceste tipuri de brâuri au început să fie folosite din cauza că mulți combină living-ul cu bucătăria și doresc ca zona de gătit să fie ascunsă. În următorul video voi prezenta mai multe tipuri de mecanisme care pot ascunde zona de lucru a bucătăriei.